Hei, bine v-am găsit la un nou vlog. Eu sunt Mihai și în vlogul de astăzi vreau să vorbim puțin despre 10 lucruri care îmi plac la această mașină și 10 lucruri care nu îmi plac la această mașină. Să vorbim despre formele mașinii. Dacă mașina este privită din lateral, este destul de greu să dai seama că se apropie mai mult de al doilea majorat. În schimb, dacă te uiți din față și din spate, bat destul de tare la ochi că este o mașină veche. Până la urmă, din cauza asta am și cumpărat mașina, pentru că îmi place exact așa cum este ea. Al doilea lucru care îmi place foarte mult la această mașină este culoarea. Nu știu dacă este o nuanță de individual sau nu, dar vreau să vă spun că are o perlă extraordinar de frumoasă și în soare se vede foarte mișto. În schimb, atunci când este întuneric afară, din albastrul acesta se face mai mult un mov. V-am spus, nu știu dacă este ceva individual sau ceva normal de serie, dar puteți să-mi lăsați în comentarii părerea voastră dacă știți acest detaliu mai bine ca mine. Să trecem la interior. Îmi place foarte mult spațiul pe care l-ai în această mașină. Este un Seria 5, știu, dar vreau să vă spun că mi se pare foarte spațioasă. Eu vin de pe un Seria 3, un E46 și acela era destul de ok la interior, dar portbagajul era foarte mic. În schimb, la această mașină portbagajul este imens, mi se pare imens. Adică nu știu ce ai putea pune acolo ca să-l umpli. Cel puțin în cazul meu. Poate dacă aș avea o familie cu 2 sau 3 copii, 7 copii, 6 copii, 7 copii, 100% nu mi-ar fi de ajuns. Dar în cazul meu este arhi suficient, chiar peste ce am eu nevoie. Un alt lucru care îmi place foarte mult la această mașină este motorul. În caz că nu știți, este vorba despre un 226 în linie aspirat. Este un motor extraordinar, cu un sunet extraordinar. Deși evacuarea mașinii este stock, se aude foarte gros și are un sunet metalic. Într-adevăr, acest motor este un pic mai scump la întreținere decât un motor în 4 cilindri. De exemplu, să spunem că vrei să schimbi bujiile sau bobinele de inducție. Nu mai sunt 4, sunt 6 și din cauza asta este puțin mai costisitor. Dar îți asumi atunci când vrei să conduci un motor în 6 cilindri. Se întinde foarte mișto la drum lung și este și super ok pentru oraș. Plus de asta, am un consum de 10,5. Un alt lucru care se leagă foarte bine la acest motor este această cutie, care are trepte destul de lungi și îți dă un pic feeling-ul de sportivitate, datorită faptului că este foarte precisă. Într-adevăr, mi-ar fi plăcut mai mult cutia în 6 trepte, dar aia, din ce știu, s-a pus doar pe modelele de 3 litri și mai sus. Dacă mă înșel și știți voi acest lucru mai bine, îmi puteți lăsa în comentarii. Un alt lucru care îmi place și mai mult la această mașină este felul în care se conduce. Ai o poziție joasă, o direcție foarte precisă. Este o mașină din anul 2000, dar cu toate astea se conduce extraordinar de bine mașina asta. Să trecem la lucrurile care nu-mi plac și vom începe cu acest volan. Este foarte mare și foarte subțire și, sincer, pentru mine nu este deloc bun, pentru că nu pot să-l țin cum trebuie în mână. Fiind prea mare, am impresia că am mâinile prea depărtate și în același timp mi se pare că nu pot controla mașina așa cum mi-aș dori. Următorul lucru care nu-mi place la această mașină este faptul că lipsesc dotările. Măcar scaune încălzite, dacă aveam, era arhi suficient pentru mine. Dar măcar avem pilot automat. Nu asta am urmărit când am căutat această mașină, cel mai mult m-a interesat să nu aibă rugină. Următorul lucru foarte nesatisfăcător la această mașină sunt farurile. Nu-mi plac absolut deloc cum bat. Am schimbat becurile, am pus cele cu 20% mai puternice. Am uitat să vă precizez. Acestea sunt faruri cu halogen, dar au lupă, ceea ce înseamnă că ar trebui să bată mai bine ca niște faruri cu halogen fără lupă. Dar cred că așa sunt ele concepute, să nu-și facă treaba cum trebuie. Nu știu, probabil că așa a fost pe vremea aia, dar acum, în comparație cu alte mașini, sunt varză farurile. Probabil că dacă aș face un upgrade la ele, să trec pe LED, ar fi mai ok, dar în același timp ar trebui să și mi-asum faptul că aș putea rămâne fără talon dacă mă oprește poliția. Faptul că are rugină la praguri. Într-adevăr, este foarte puțină rugină, doar de suprafață. Și pasionații de acest model știu că e foarte greu, aproape imposibil să găsești o mașină ca asta fără rugină la praguri. La praguri mă refer în partea din spate a pragurilor. Probabil că au avut niște probleme cu scurgerile și se blocau și din cauza asta majoritatea au foarte multe probleme acolo cu rugină. La interior, un lucru care nu mai îmi place este faptul că nu am suport de pahare. Deci în toată mașina nu există suport de pahare, nici măcar în cotiera spate. Că am văzut că există băieți care fac la imprimate 3D suport pentru acest loc de aici, sau poate există retrofituri care se pot adăuga suporturile de pahare originale în această bandă de jos de aici. Dacă știți, îmi puteți lăsa în comentarii un sfat, m-ar ajuta foarte mult. Un alt lucru de la interior care nu-mi place este cotiera. Mi-aș fi dorit să fie cea mobilă. În schimb, asta este cea fixă și mă obligă cumva să stau cu mâna destul de în spate și destul de chinuit dacă aș vrea să țin cotul pe ea. Servodirecția.
În timpul mersului este foarte ok. În schimb, dacă vreau să întorc mașina sau să fac mai multe manevre pe loc, este destul de grea. Și ultimul lucru care nu-mi place la această mașină este întreținerea. Cu toate că este o mașină din perioada anilor 2000, este destul de scumpă la întreținere. Mă așteptam să nu fie ieftină, dar sincer să vă spun, nu mă așteptam să fie chiar atât de scumpă. Ca să vă faceți o idee, filtrul de benzină este 250 de lei și nu este un filtru de marcă top. Mi se pare destul de scump. Hai că ne-a oprit și poliția. Bună ziua! Documentele dumneavoastră și ale mașinii. Sigur că da. Da, nu și asigurare. O regulă, fac și o verificare. Cred că e prima mașină cu care mă oprește poliția și n-am nicio emoție. Foarte de treabă, domnul polițist. S-a mișcat foarte repede, trebuie să-i respectăm pe oamenii aceștia pentru că își fac datoria și fără ei nu cred că ar fi prea. Ăsta a fost și vlogul de azi, mulțumesc că te-ai uitat până la final. Te-aș ruga să apeși butonul de like dacă ți-a plăcut și un subscribe. Mersi frumos, pa, pa!